Bună ziua sau bine ați venit la noi. Sunt Unea Noriaș, la Comunii Săvinești, Turcu și Constantin. Vin de pe meleagurile Comunii Piatra Șoimului, unde au fost bunicii mei. Bunicii mei au fost creștini ortodoxi, adânc trăitori acestei credințe, încât nu conta pentru ei kilometri pentru a afla un om iscusit în ceea ce privește Cuvântul lui Dumnezeu și hrana sufletului. Aici trebuie să amintesc de Părintele Nil, când bunica mea era absorbită și chiar mai mulți de cuvintele minunate pe care le spunea Părintele Nil la mănăstirea din Nechit și făcea kilometri pe jos, își lăsa toată treaba din gospodărie pentru a ajunge la rânduiala de vecernie și toate privegherea de noapte care se făcea acolo. Se întorcea acasă duminică seara. De acolo nu conta ce se întâmpla în familie înainte sau după, hrana ei era asigurată duhovnicește. Cât despre Părintele Nil, ar vrea să vă spun că a găzduit în chiliile mănăstirii Nechit adunările Oastei Domnului, în câteva rânduri, până când s-au găsit cei care l-au îndepărtat, care nu s-au mai putut ține acolo. Iar după aceea mergea la adunările Oastei Domnului, erau foarte mulți ostași, asta e anii 50, 58, așa, mulți dintre ostași erau într-o noapte 300-400 care ascultau cuvântul pe care îl spunea Părintele Nil. Ostașii erau uimiți de înțelepciunea pe care o avea și nu contau de riscurile pe care le au atunci din pricina securității și erau capabili să dea amenzi, chiar și privări de libertate pentru ceea ce Părintele Nil putea să le inoculeze, pentru că avea o înțelepciune deosebită, care eu aș putea să o spun din ceea ce ne relatau bunicii, nașa și părinții și frații ostași, avea o înțelepciune ca Sfântul Apostol Pavel. Nu una cu cuvinte mesteșugite ale veacului acestuia, ci ca o înțelepciune venită de sus, de la Părintele Luminii, de la Hristos. Și ceea ce s-a și dovedit, pentru că mulți, foarte mulți dintre oameni l-au urmat. Unul dintre bătrânii care astăzi mai trăiește și are 91 de ani, poate să mărturisească că l-a invitat la nuntă în anii, nu mi-amintesc, poate să ne spune el, dar după duminica când s-a fost la Tudor Vladimirescu și l-a invitat la nuntă, miercurea, în cursul săptămânii, a venit securitate și l-a ridicat pe Părintele Nil pentru închisoare. De acolo se mai știe că au fost în munții Tarcăului, unde acolo au fost denumiți de foarte mult din împrejurim, chiar de cei de mănăstirii, că e nebun, că nu-i sănătos mental, că unia dintre ei. Și drept ce i-a făcut pe ei să creadă că e nebun, făcea cruci din lemn, le lua în spate și le urca tocmai în vârful brazelor pe culmile cele mai înalte. Practic el făcea una dintre lucrurile așa zise nebun pentru Hristos. Înălța crucea lui Hristos la înălțime. Era o dovadă prin care el își manifesta ceva afecțiunii către Dumnezeu și către crucea Domnului, care era plină de putere. Ce să spunem, ne pare rău că s-au șters din mintea multora, mai ales acelor în vârstă, acum, pentru că au năvălit foarte multe idei, foarte multe lucruri rele împotriva Părintelui Nil. Ceea ce noi nu putem, de ceea ce eu știu și părinții noștri au știut, a fost un om milostiv, exagerat, putem să spunem, sau nebun pentru Hristos în acțiunile care le făcea. Eu asta spun din zona noastră, a Neamțului. Iar în alte zone unde au lucrat, Domnul știe și noi avem nădejde și credință că El este acela, Părintele Nil. Nașa de botez a mea și a cununia tatălui meu, când îl vedea sau în adunări, îl iubea așa de mult și ținea așa de mult, parcă ar fi fost icoana lui Hristos. El asta să-l îmbrățișeze, să-l săruti cu o dragoste sfântă, de dumnezeiască. Deci era ceva deosebit. Deci ea spunea, nu-i puteai trece pe dinainte de darul și sfințeniei pe care le avea și harul. Faptul că el spunea lucrurile ce se va întâmpla, dar vorbea cu tine deschis, nu se deschidă cărți sau... El spunea deschis, ai grijă că lucrul ăsta se întâmplă așa. Și așa înțelepciune avea și dar de la Dumnezeu, a vedere înainte. Noi putem găsi în epistola, a doua epistola Sfântului Apostol Petru, în care spune despre scara virtuților Sfântul Apostol Petru și spune despre adăugați la credința voastră fapta bună, ceea ce Părintele Nil, de la fapta bună, zice, cunoștința, ceea ce, slavă Domnului, l-a înzestrat Dumnezeu cu așa ceva, de la cunoștință, înfrânarea. Ceea ce el se vedea pe el înfrânat, un om smerit, un om nu oriunde vorbea, nu oricum vorbea,
Limbajul lumii nu era la el. Deci cuvinte slabe în cuvântul lui. Și mergând în această treaptă, după Sfântul Apostol Petru spune, având toate acestea, nu vă lăsați trândavi și neroditori, și zice, și sporind toate acestea, nu vă lăsați trândavi și neroditori. Iar mai jos am un lapsus, spune despre păcatele pe care s-au iertat în trecut. Părintele Nil avea lucrul ăsta de a spune oamenilor, pocăința este cea care iartă păcatele din trecut. Nevoința voastră, dorul vostru după iertare și ca să vă ușurați sufletele. Și zice, atunci, într-adevăr, zice, veți zbura. Și un lucru extraordinar, spunea Nașa de la Chintiniș, Nașa Vica. A murit anul trecut, așa o rânduit Dumnezeu, ani mulți de viețuire.